Ați încercat fasolea mung? Dacă nu, vă propun această rețetă inspirată din bucătăria indiană, plină de condimente și cu un gust savuros. Pe foc mediu așezăm o cratiță și adăugăm puțin ulei de măsline. Punem semințele de chimion, semințele de muștar brun și câteva frunze de dafin. Le lăsăm câteva secunde până încep să pocnească și să-și elibereze aroma. Adăugăm ceapa feliată și sotăm 1 minut-2 până se înmoaie ușor. Urmează ghimbirul ras și usturoiul ras. Eu am folosit cuburi congelate pe care le am întotdeauna la îndemână, astfel că atunci când pregătesc o rețetă ce necesită aceste două ingrediente, sunt gata de utilizat și foarte practice. Sotăm încă 1 minut, amestecând constant până dispare mirosul crud și se eliberează o aromă plăcută în bucătărie. Adăugăm condimentele: turmeric, coriandru măcinat, chimion măcinat, pudră de ardei iute și sare. Amestecăm bine cât să se activeze aromele. Este bine de știut că turmericul are proprietăți antiinflamatoare, iar coriandrul ajută digestia. Am adăugat roșiile tocate pe care le gătim 2-3 minute, până încep să se descompună ușor și se leagă cu restul ingredientelor. Acum este timpul pentru fasolea mung, pe care am hidratat-o timp de 80 ore. Turnăm apă cât să o acopere, amestecăm, acoperim cratița cu un capac și lăsăm să fiarbă timp de 25-30 de minute sau până când fasolea devine moale, iar întreaga compoziție capătă o textură cremoasă. Hidratăm fasolea mung pentru 80 ore pentru a reduce timpul de fierbere și pentru multe alte beneficii. Hidratarea scade antinutrienții precum acidul fitic, facilitează digestia și crește absorbția mineralelor. Dacă folosiți fasole mung uscată nehidratată, atunci țineți cont că timpul de gătire va fi puțin mai lung. La final adăugăm gram masala, câteva frunze de schinduf uscat și pătrunjel verde. Am avut pătrunjel tocat congelat. Ce bine că avem congelatoare, astfel putem stoca ingredientele verii și să ne bucurăm de ele și în sezonul rece. Puteți ajusta consistența preparatului adăugând puțină apă, dar asta în funcție de preferințele dumneavoastră. Oprim focul. Servim preparatul cald, merge de minune cu murături. Dacă nu consumați murături, puteți adăuga puțină zeamă de lămâie pentru a echilibra dulceața naturală a fasolei. Sper să încercați această rețetă. Aștept cu drag comentariile dumneavoastră și să-mi spuneți cum v-a ieșit. Dacă vă plac astfel de rețete sau dacă doriți să descoperiți și alte bunătăți din întreaga lume, urmăriți Rețete Vegane cu Lina, unde testăm, experimentăm și aducem pe masă preparate delicioase 100% pe bază de plante din diverse colțuri ale lumii.